Ultima noapte de dragoste, întâia noapte de război, de Camil Petrescu. Personajul este ființa de hârtie, persoana inventată, ipostază a autorului. Tipologia portretului literar. Portretul fizic. Se construiește pe o componentă exterioară. Conține totalitatea trăsăturilor legate de fizionomia personajului. Poate conține elemente de vestimentație, termenii folosiți sunt cei din sfera fizionomiei, anatomiei. Portretul moral prezintă calități sau defecte sufletești. Trăsături caracteriale, morale sau etice, termenii utilizați intră în sfera eticii, sentimentelor, conștiinței. Portretul psihic înfățișează particularități ale personalității personajului, temperament, fiori, gândiri. Termenii reprezentativi vor acoperi sfera abstractă a gândirii, cunoașterii, psihicului. Caracterizarea personajelor. Caracterizarea directă presupune discurs descriptiv de tip portret, realizată de către narator, discurs la persoana a treia, realizată de către alte personaje, discurs la persoanele a doua și a treia, autocaracterizare, discurs subiectiv, monolog interior. Caracterizarea indirectă, discurs bazat pe sugestie, confirmă sau infirmă caracterizarea directă. Se poate realiza prin comportamentul personajului, fapte, idei, atitudini, tipare cognitive ale personajului, acte de comunicare verbală, paraverbală, raportul personaj-sine-lume, mediul în care trăiește personajul, statutul socio-intelectual, numele, prenumele, porecla personajului, limbajul folosit de personaj, registru, particularități. Ce știm despre personaj? A studiat filozofia, fiind cel mai apreciat dintre studenți, lucra pentru a-și întreține mama și cele două surori, își idolatriza tatăl pentru concepțiile și modul său de viață pe care, de altfel, le moștenise. Este un intelectual care trăiește în lumea cărților și nu acordă niciun fel de interes aspectelor materiale ale existenței. Iubirea reprezintă pentru el un proces de autosugestie. Sentimentul lui pentru el se naște din duioșie. Iubești mai întâi din milă, din îndatorire, din duioșie. Iubești pentru că știi că asta o face fericită, dar, la o autoanaliză, naratorul mărturisește că mai ales din orgoliu, din vanitatea de a fi iubit de o femeie frumoasă. Pasiunea se naște din orgoliu. Tot din orgoliu, Gheorghidiu încearcă să o modeleze pe Ela după propriul ideal de feminitate. Intelectual orgolios, pătimaș și lucid în dragoste, dedicat întru totul femeii pe care o iubește. Inadaptat într-o lume meschină, incapabilă să-l înțeleagă. Un filozof într-o lume de neștiutori, de carte cinici, spunea George Călinescu. Un spirit speculativ și oarecum lipsit de simțul realității, care are despre femei păreri disproporționate, fie de adulație, fie de dispreț, fundamental egoist, centrând sentimentele pe ego-ul propriu, bănuitor, din vanitate cel puțin la fel de mult ca din iubire, mai degrabă senzual decât sentimental, spunea Nicolae Manulescu. Un erou lucid, care își expune clar concepțiile despre iubire și moarte, despre femeia iubită, îndeajuns de lucid ca să nu aibă pretenția că deține adevărul. Un ins hipersensibil în căutare de certitudini, pentru că trăiește o singură dată un mare sentiment. Gelos și orgolios, trăind într-o continuă stare de incertitudine. Un mare naiv, deoarece la început este încântat de frumusețea și inteligența Elei, fericit de admirația pe care o provoacă tuturor, pentru ca, după căsătorie, să o descopere cochetă și interesată mai mult de petrecerile mondene decât de filozofie în patul conjugal. Concepția despre iubire îl reprezintă. Cei care se iubesc au drept de viață și de moarte unul asupra celuilalt. O iubire mare
E mai curând un proces de autosugestie. Trebuie timp și trebuie complicitate pentru formarea ei.